ce direct trebuie. Cosmine, consider că în minutul 10 am avut penalti la șutul când mingea asta în culo de păscută, nu știu. O dominare totală, din păcare, fără gol. Puține meciuri de genul ăsta, care se doamne meci și trebuie să la noi am pierdut al treilea punte și la meci cu Brașov, dacă vă luați aminte, și la meci cu Ceaplău. Și sunt foarte multe puncte de acasă. Și, din păcate, când e momentul să ne apropiem de Steaua, dăm greșe. Probabil nu suntem încă pregătiți să ne apropiem sau să punem presiune pe Steaua. Dar trebuie să-mi felicit jucătorii pentru că nu am altceva de făcut, pentru că s-au vrut, s-au trebuit, au fost agresivi, au jucat fotbal și au creat ocazii. Dar dacă nu mai ajungi de la 11 metri, atunci e ziua aia când totul iese pe dos. Exact asta zic eu, o zi în care nu intră orice. Așa se pare. Apropo de 11 metri, deci Grozav cu Panduri, cu Ierme, cu Dinamo și Dorea astăzi. Ce se întâmplă? Aveam 6 puncte în plus acum dacă se transformă aceste penalti. Se întâmplă că cine bate, ratează și se pare că la antrenament suntem... batem foarte bine, fără presiune și când e meciul și e presiune, eu credeam 4-lea penalti dacă nu mă și ratat. Și așa că poate ar fi tot mai multe. Dar sunt mulțumit de joc, sunt mulțumit de dăruire. Din păcate l-am pierdut pe Juan Albin, care era într-o formă destul de bună, să aveam o dinamică de joc și o viteză de joc foarte bună, a simțit ceva și eu cred că e destul de mare, pentru că cred că e un jucător care poate să facă diferența, dar am continuat să atacăm, am continuat să ne creăm ocazii, am făcut în Otraro la 36 de ani cel mai bun din Europa în momentul de față. Asta este ce să facem. Din păcate, sunt echipe care vin aici și se bagă cu rumpartă și fac ceva decât să tragă de timp. Și păcat că nu există la noi în țară, am văzut zile trecute un meci din nu știu campionat și avea 6 minute de prânge. La noi, din păcate, arbitrii în afară de 3 minute, 2 minute, 4 maxim, asta e și maximul care se poate da în România. Când la echipele care vin și se lasă intenționat pe teren ca să intre targa de 10 minute, de 6 minute de ori, trebuie să dai 8 minute și atunci nu se mai facă antijoc meciul următor. Și păcat cu o echipă ca Timișoara și un oraș ca Timișoara, recur la asemenea lucruri. Asta dar atâta pot aceste echipe și probabil asta e învață, domnule antrenor. Aș vrea să știți ce a servit domnul Șund aici. A jucat foarte bine. Nu, v-a criticat. A plecat plângând. Dar mă rog. A zis că s-a simțit și gând. Am o întrebare. Inițial... Domnul Ionda trebuie să fie mai... din punct de vedere al caracterului, trebuie să fie în prepușat doar dacă învață să stea pe jos. Și dacă domnul Ionda începe să mă aducă în jurii, probabil atâta știe domnul Șunda. Domnului a spus că e un spirit machiavelic, mai rog, ceva în genul ăsta. Da, spirit, da. Inițial pe foaie era trecut Morar pe foile noastre, ca titular. S-a pățit ceva sau... Nu, a fost o problemă cu Felipe, care a avut o stare de febră, nu foarte mare, la 37 cu puțin și... Atunci, inițial, hotărâsem să-l bag pe Murat de la început, dar după aia a făcut reșiuță pe un totul și mi-a zis Felipe că vrea să încerce la încălzire, de aia și încălzit Murat împreună cu cei care au început meciul. Dar Felipe a rezistat, cât a rezistat și acum sper să nu starea asta de febră să nu se agradeze, să am disponibil la meciul cu Vasile. Dore era cel de seva să bată penaltiul ăsta? Era Juan Albin, Dore și Budema. Asta era puș pe tabla. Deci Felipe nu era, nu dacă era în teren. Felipe nu era. Era Budema. Da, al doilea era Dore. Pentru că la antrenamente, din 7 lovituri, a dat 7. Ca și Juan Albin, de fapt. Care Juan Albin bate cel mai bine. Da? Fiind ghișit, al doilea era Dore. Dar nu poți să depășești nimic. Deci, cine bate, dă penalti și asumă responsabilitatea și s-au ratat mari jucători și păcat că n-am reușit să marcăm de gol, pentru că sunt sigur că dădeam foarte multe în seara asta. Dar dacă
ai 15 ocazii, penalti ratat și nu câștigi meciul, înseamnă că ziua aia neagră. Mi se pare că arbitrajele de campionatul intern influențează ierarhia din acest moment? Nu, mai vreau să vorbim de arbitraj. Cred că e o persoană desemnată care ia un salariu destul de mare ca să facă lucrul ăsta, care este în fruntea arbitrilor și dacă dânsul consideră că arbitrajul în România este la superlativ, nu e treaba mea să comentez. E treaba celui care e pus acolo să facă alegeri și să ia măsuri dacă se întâmplă ceva în arbitraj. Așa că nu mai vreau să comentez arbitrajul, cred că e un domn pus acolo și care trebuie să gestioneze bine arbitrajul și să-și facă treaba cât mai bine. Eu încerc să-mi fac pe mine. Apropo de asta, bandajul a comis o iar, nu comentez. Vreau să zic că există o statistică clară că o echipă e avantajată în acest moment. Nu comentez. Nu suntem, dacă ratăm un asemenea hal și am pierdut deja 8 puncte acasă pe meciul care trebuia să le câștigăm lejer, nu suntem pregătiți să ne batem la tine. Dar noi să fiți sigur că atâta timp cât sunt eu antrenor, așa va juca echipa sau va încerca să joace așa. Nu putem să ținem un asemenea ritm în toate meciurile. Am avut și momente mai puțin bune de joc, dar cred că astăzi am redevenit echipa aia dinamică, echipă în viteză, echipă care deportează sau încalecă orice adversar și singurul lucru nu vorbim pe asta. Este o problemă de când a început campionatul. Nu te deranjează lipsa asta de concentrare, că echipele e eficiență, dar ați avut 9 șuturi pe poartă. Deci lipsa de concentrare, nu știu, astăzi n-a fost. Unde am tras pe spațiul porții era portar. Și când nu era portarul, au fost fundașii centrali. Sau bară, sau ce să zic. Deci nu, azi chiar nu am avut să intru mingea în poartă. Dar îmi fericit jucătorii, încă o dată spun, pentru că eu un antrenor, sunt foarte mulțumit de felul cum și-au dorit să câștige. Albin are probleme musculară? Are o problemă musculară, vom vedea mâine cum se simte. Și depinde de doctor dacă trebuie să-i fac o ecografie, să vedem că are o întindere musculară sau o ruptură musculară. Ok, mai bine.